luni. Ieri e luni, ce ne bucurăm. Bună dimineața, fetelor, și bine ați revenit la un nou episod din seria AC Beauty. Astăzi o să vorbim despre un subiect de mult ori ocolit, albirea dinților. În principal vreau să vorbim despre albirea dinților, deoarece am primit foarte multe întrebări de la voi pe această temă, dar și pentru că săptămâna trecută am primit un colet de la albirea dinților. Ci că ar avea rezultatele unui tratament de albire în valoare de 500 de dolari, ceea ce pot să vă confirm, pentru că eu folosesc benzile astea din 2009. Ok, nu exact acest produs, însă benzile lor. În general am folosit benzi de 6%. Să luăm prospectul afară și, după cum bine vedeți, am stricat cutia, însă ce mai contează? Am încercat să le înghesui pe toate în momentul în care mi-am făcut bagajul să vin înapoi la Cluj. Ok, hai să vedem ce scrie pe cutie și cu ce se mănâncă. No Sleep White Strip. Ceea ce înseamnă că aceste benzi nu alunecă de pe dinți. Foarte bine, pentru că dacă mi-amintesc bine, primele benzi pe care le-am cumpărat undeva prin 2009 chiar alunecau și gelul ăla îți curgea peste tot prin gură și era puțin cam nasol, pentru că nu are un gust foarte bun și efectiv nu e bine să îl înghiți. Cred că principalele întrebări atunci când vorbim despre albirea dinților sunt: o să doară, cât de mult ține tratamentul și cât costă. În primul rând, da, s-ar putea să dezvolți o sensibilitate dacă este pentru prima oară când folosești aceste benzi. Ai grijă să alegi unele de 6% dacă ai dinții sensibili. O să ai o senzație de durere, ci mai degrabă o senzație de sensibilitate, ca atunci când mănânci înghețată sau bei ceva cald sau ceva foarte rece. Mie nu mi se întâmplă la cald decât la foarte rece. După cum vă spuneam, am folosit benzile astea încă din 2009, chiar le recomand, sunt foarte bune. Tratamentul ăsta spune că ține până la 18 luni, ceea ce mi se pare extraordinar de bine, adică un an jumate. Văd că aici pe cutie scrie că are 42 de strips, adică 21 de tratamente. Așa arată două strips din acest set. După cum bine vedeți, este o bandă mai mare pentru partea de sus și o bandă mai micuță pentru partea de jos. Așa că astăzi o să le aplicăm pe dinți și o să vedem cum funcționează. Nu înainte de a vă prezenta ceea ce am mai primit în acest colet, și anume o apă de gură extrem de mare. Ce se întâmplă? Unde o să pot să o ascund pe asta în baie? Cine folosește atâta apă de gură? De ce e atât de mare? Mulțumesc foarte mult celor de la albirea dinților, însă chiar mi se pare huge. Apa asta de gură se presupune că ar trebui să te ajute să-ți întreții albul dinților. Are o aromă de fresh mint. Eu încă, sincer, nici măcar nu am deschis-o, pentru că și normal m-am avântat la benz. Ca sticla de vin. Da, are gust de mentă proaspătă. Ceea ce mă îngrijorează pe mine chiar acum e ambalajul ăsta mare alb cu mov, pe care nu-l vreau în baia mea verde cu cremă. Ceea ce mai avem aici este o pastă de dinți, este din aceeași gamă cu benzile pentru albici și se presupune că ar trebui să te ajute să dai jos până la 95% din petele de pe dinți, petele de suprafață, bineînțeles, în 3 zile. Chestia asta este magică. Da? Bine, filmez. Tu ce faci? O ruletă? Nu știu dacă am. O să mă duc în bucătărie să mă uit în sertar. Vrei să mă duc să mă uit acum? Te pup, te iubesc, te aștept. Love, bye. Hai să încercăm benzile și să vedem cum funcționează. Eu mi-am făcut deja tratamentul ăsta de 3 ori la București. Într-adevăr, mi-am simțit dinții puțin mai sensibili după primul tratament. Poate și din cauza că sunt primele benzi pe care le folosesc, care trebuie aplicate și ținute pe dinți timp de o oră. Hai că le aplicăm, cum se întâmplă treaba asta, în caz că n-ați mai văzut. Acestea sunt benzile. Au niște punctulețe care le ajută să se fixeze pe dinți. Asta e banda din partea de sus. Am aici o oglindă. Trebuie să menționez un lucru. Înainte de a-ți aplica aceste benzi, nu trebuie să te speli pe dinți. God knows why. Gorgeous. Bun. Și banda de jos. O să observați că acum o să fiu puțin sâsâită. Dar ce contează? E luni. Și o închidem în partea din spate. Și acum o să vorbesc așa, nu știu dacă vă puteți obișnui cu mine. Și acum o să stăm așa timp de o oră. Hey Siri. Hello there, Alina. Can you please set up an alarm for 4:10 p.m.? Your alarm is set for 4:10 p.m. Siri, are your teeth white? Sorry, Alina. I don't really know. Please play Bob Moses. Tear me up. Da, cam asta se întâmplă când filmările se întind pe mai multe zile. Evident, nu mai avea cum să-mi stea părul la fel, așa că am un alt look în același video. Super!
am făcut un exercițiu, am laptopul aici cu mine, am scris albirea dinților pe Google. Îmi place cum stă asta în partea asta. Da, vedeți că este primul site pe care vi-l dă și anume albirea-dinților.com. Hai să căutăm acest produs pe care îl folosesc eu chiar acum și să vedem care sunt specificațiile lui în detaliu. Crest, white strip, white, no slip, no slip, I can't get no slip. Zic, m-am aranjat și am zis să continuăm filmarea înainte de orice, pentru că după cum v-am promis, în fiecare luni la ora 8:30 ne întâlnim pe YouTube cu un nou video din categoria beauty sau din seria noastră de frumusețe. Bună, Sushi! Vrei să vii să le spui hello? Ea este Sushi, este o pisicuță pe care am salvat-o de la bunica mea din curte acum 2 ani și cea mai drăguțoasă pisică ever și asta poate să vă confirme toată lumea care a fost la mine și o cunoaște. Ceață mică. Azi dimineață toată atenția cea către o muscă pe care o văzuse în casă. Doamne ferește cum fac pisicile astea dacă văd vreo muscă. O iau razna. Anyhow, pisicile voastre fac la fel? 419 lei. Sunt niște benzi de albire 3D Supreme Flex Fit. Ce ori mai fi toate lucrurile astea. Vă las și vouă link-ul pe YouTube, acolo undeva mai jos. Îți poți cumpăra o cutie de benzi și le poți folosi doar când ai nevoie, înainte de un eveniment sau, știu eu, înainte de Revelion, o zi de naștere sau ce mai. Băi, nu-i bine așa. Nu-i bine deloc. Nu-i bine. Da. Asta e partea bună. Așa trebuia să fie tot video. Bun, hai să vedem ce scrie la descriere. Dezlănțuiți un zâmbet strălucitor și multidimensional. Multidimensional? Vă place să fiți la curent cu cele mai noi? Nu asta, vrem să știm despre benzi. Nu folosiți produsul dacă purtați aparat de dar. Dă! Nu este indicat copilor sub 12 ani. Mai așteptați și voi că aveți timp să vă albiți dinții. Nu este indicat să mâncați, beți, fumați sau să dormiți în timp ce purtați Crest White Strip. Și aici am o întâmplare foarte funny în care eu am adormit cu benzile. Noroc erau alea de 6%. Am venit de la party și am zis, hai să pun tratamentul foarte rea decizie, pentru că m-am trezit mult mai târziu, trebuia să le țin o jumătate de oră, probabil că le-am ținut câteva ore, cine știe cât, și nu înțelegeam, simțeam că mă dor dinții în somn, nu înțelegeam ce se întâmplă, de fapt, nu visam, efectiv mă durau în realitate. Mi-a trecut după câteva zile, a fost tot ok. Da, deci cu dormitul am lămurit-o. Să mâncați, să beți sau să fumați, într-adevăr, dacă trebuie să bei apă, musai, bei o gură de apă, dar faci cumva să nu-ți fie sete. Fix în jumătatea de oră sau în ora care trebuie să le folosești. Este indicat ca în timpul tratamentului să nu fumezi dacă ești fumătoare, să nu bei vin roșu care pătează dinții, dar poți să bei cu paiul, nicio problemă. După care ne spune când putem folosi aceste benzi de albire. Când verificăm costa de e-mail, să navigăm pe internet, când mergem la muncă sau conducem în mașină sau când te uiți la TV, citești, vorbești la telefon, nu are nicio importanță, poți să le folosești oricând, ai o oră liberă, o să fii puțin sesărită, după cum bine ai văzut în videoul pe care l-am făcut. Sushi s-a băgat în dulap. Mulțumită? Nu ai de ce să nu fii mulțumită, poate doar de cutia asta care s-a distrus mult prea repede. Hai să vedem exact câte am folosit. 1, 2, 3. 16 benzi, 21 minus 17, adică 4, adică 3 și cu ăsta 4, pentru că e tratamentul pe care o să-l fac astăzi. O să împarți pur și simplu cutia cu o prietenă, asta făceam noi în liceu, mi-aduc aminte. Împărțeam cu Ada sau cu Paula și toată lumea era fericită și cu un zâmbet strălucitor. Lucru pe care o să-l fac și eu, vreau să le împart cu sora mea, așa că o să-i dau câteva ei. Nu știu, cred că îl împart în două, sincer, că mi-ajunge jumătate de tratament. Știu că pe video dinții se văd extrem de albi. Adică mă uit acum în cameră și îmi dau seama că sunt albi și poate câteva dintre voi o să zică ce și cu nebuna asta, vrea să-și mai albească dinții. Însă eu am observat clar o diferență de la ultimul tratament de albire și cred că ultimul tratament de la albire l-am avut acum vreo 2-3 ani. Ideea e că în momentul în care am ajuns la București, Carmen avea benzile astea și mi-am dat seama, frate, mi-am făcut un tratament de albire a dinților de când vreau și eu. Asta era atunci când plecam la New York Fashion Week. Între timp s-a întâmplat Barcelona, Milano Fashion Week, Londra, Barcelona din nou și abia acum am ajuns și eu la tratament. Să le împart pe astea și dau jumătate dintre ele surorii mele. Ea tocmai și-a dat jos aparatul dentar și Sushi. Sushi care. N-ai tu locul tău? I-a cumpărat Cora un pătuț special pentru ea și pentru Miu Miu. Însă are o pasiune de a dormi în dulapuri, locuri închise și dacă o să lași un sacou pe insulă, Exhibit A, vreau să îmbrac astăzi un sacou verde, era plin de păr de pisică. Pentru că fix pe piesa aia o să doarmă. Mai ales dacă e neagră. Dacă e neagră și nouă, clar.
clar, clar că se duce. Astea au rămas eu, astea o să le pun în cutie și le dau ei, pentru că ea o să aibă mai multe nevoie de această cutie și de instrucțiuni, pentru că e prima oară când le folosește, cred. S-a mai furat ceva de la mine, parcă mai avea ceva benzi pe acasă, am văzut la un moment dat. Cutia asta, ce mă enervează când îmi stric cutiile, știu timp cum țin cutiile frumoase și cum să filmez? Cum să filmez eu așa ceva și să-l pun în episodul de beauty? How beautiful is this? It's ugly! Dacă aveți întrebări, ele sunt binevenite, le aștept în comentarii și eu o să vă răspund cu mare, mare plăcere. Sper că v-a fost de ajutor acest video. Eu trebuie să vă las pentru că trebuie să fug la amiaza în familie. Însă ne vedem lunea viitoare cu un nou episod din seria Beauty și nu uitați să dați subscribe pentru că în fiecare săptămână apar videouri noi. Fashion, lifestyle, travel, vlogging și așa mai departe. So, subscribe and see you here!